Peștera principală e sus, în capătul scărilor colorate. O să ajungem acolo după ce urcăm cele 272 de trepte. Peste tot scrie să ai grijă la maimuțe, că vin, sar pe tine, îți iau ceai în mână, îți fură ochelarii, știi, tot felul de situații. Mamă, ce colț are! Salutare din Kuala Lumpur! Suntem în gară, așteptăm să ne vină trenul pentru că astăzi plecăm nu departe, doar la vreo 13 km distanță, mergem la Batu Cave. Da, noi suntem în gara din Serdang, adică nu chiar în Kuala Lumpur, în centrul orașului. Da, în zona metropolitană. Mergem acolo pentru că este un complex de peșteri și un templu hindus foarte important în Asia de Sud-Est. O să mergem tot cu trenul, pentru că de lângă zona unde stăm noi cazați, trenul este direct până chiar acolo, în zona peșterilor și costă doar 4,50 lei, deci undeva la $1. Ceea ce e ok, mergem aproape o oră cu trenul. O oră facem, da. Da, aproximativ o oră și e cea mai rapidă și directă rută de a ajunge acolo, pentru că sunt și autobuze, doar că de obicei trebuie să schimbi dacă nu pleci chiar din centrul orașului. Da, și dacă pleci din centrul orașului e convenabil cu trenul, pentru că te duce la 2 minute de... Da, și nu stai în trafic, depinde de traficul din oraș, pentru că în centru e foarte aglomerat, mai ales la orele prânzului. Deci ar trebui să plecăm în cam 10 minute. Da. O oră mai târziu am ajuns. Am înghețat în trenul ăla, deci a fost 15 grade, cred. Doamne, ferește. Китая, кстати, еще какие-то типа Азии страны. Batu Caves este unul dintre cele mai populare temple hinduse din afara Indiei. Templul este dedicat lui Murugan, zeul hindus al războiului. Statuia are 43 de metri înălțime, iar construcția ei a durat 3 ani. Este a doua cea mai mare statuie Murugan din lume. Nu e din aur, e doar vopsită în auriu. Sunt 4 peșteri în complexul de peșteri de la Batu Caves. Peștera principală e sus, în capătul scărilor colorate. O să ajungem acolo după ce urcăm cele 272 de trepte. E foarte aglomerat. E una dintre cele mai importante atracții turistice din Kuala Lumpur. Pe lângă faptul că e un loc foarte important pentru hinduși și nu doar hinduși din Malaysia, ci și hinduși din întreaga lume, sunt și foarte mulți turiști. Scările arată foarte colorate la distanță. Când te apropii. Când te apropii sunt cam... Înainte erau din lemn, doar că se deteriora ușor la cât flux de populație era și le-au înlocuit cu scări de beton. Le vezi colorate de la distanță pentru că sunt colorate doar așa aici. Sau au fost ceri, dar s-au dus de la câtă lume trece pe aici în fiecare zi. În mod normal se recomandă să vii dimineața la ora, nu știu, 6-7, că nu e lume, dar cred că și atunci e foarte multă lume, că așa de obicei. Toată lumea zice, vină dimineața, că nu e lume și toți vin dimineața. Vin și autocarele cu turiști până în ora 10. Da, dar ei pleacă pe la prânz. Noi acum am venit la 2 fără 10. Nu după prânz, e bine, doar că, da, fiind prin cele mai populare din Kuala Lumpur, Da.
Adică și cei care vin pentru o singură zi aici ajung la Batu Caves. Este trenul care vine aproape de la aeroport până aici, deci Din ce am văzut la intrare, trebuie să ai genunchii, umerii acoperiți, dar e mai strict pentru femei. Bărbații pot să meargă în pantaloni scurți. Și... practic, teoretic nu prea ai voie, dar Practic, da. să ai peste genunchi. Și nu se plătește nicio intrare la peștera asta principală. La celelalte peșteri am înțeles că ar fi o taxă. O să vedem. Intrarea în templu e protejată de doi pe unii. De parte și de alta. Da, uite. Da. Unul aici și unul aici. Și mai sunt și doi acolo. Da, pe unul e un simbol foarte important în tradiția hindusă. Suntem sus. Asta e peștera principală din complex. Se numește Temple Cave, peștera templului. Și e amenajată ca și templu din 1920. Aici picură apă constant, dar e o temperatură faină, e răcoare. Uite că încă se continuă mult în față. Trebuia să ne luăm geacă de ploaie. Wow, dar ce fain e aici. Am văzut lilieci. Cum? Am văzut lilieci. Da, normal, că dacă e peșteră. Dar imensă. Și sunt locuri unde intră lumina și aerul. Da. Deci, practic, au transformat peștera în templu. Au construit diferite temple aici în interior, în peșteră. E ocazie să vizitez și o peșteră și un templu. Mai multe temple hinduse. Da, sunt foarte multe statui. Și la intrare în fiecare templu, din asta mai micuț, e indicator cu nou șus, deci trebuie să te descalți. Da, în peșteră putem intra cu papuci. E bine. Că... Altfel ai fi alunecat pe aici destul de rău. Uite aici câți păuni. Numai păuni sunt. Asta e templul principal, se scrie Main Temple. Da. Mamă, ce colț are. Dar vezi că știu să o desfacă. Asta e tot o specie de macac. Dacă e diferită față de ce am văzut în Sri Lanka. Și au coada mai lungă și au fața altfel. Stâncile astea de calcar sunt vechi de peste 400 de milioane de ani și formațiunea karstică în care s-au format peșterile de aici se numește mogotă. Este o formă de eroziune karstică specifică zonelor tropicale. Deci doar în zonele astea găsim astfel de formațiuni. Sunt și în Vietnam, în China, în Indonezia. Practic a fost un deal de calcar, a fost erodat în timp și în felul ăsta a rezultat această mogotă. Chiar și Batu, numele Batu înseamnă stâncă. Și recunoști foarte
ușor formațiunile astea în zonele tropicale pentru că au pereții așa aproape verticali. Și în jur e plat, câmpie. Sunt foarte multe peșteri în toată stânca asta, doar în 4 dintre ele poți intra. Și în toate peșterile astea s-au adăpostit în trecut indigenii. În față mai avem alte trepte, dar ajungem așa într-o deschidere și intră foarte frumos lumina. Dar chiar aici a fost peșteră și s-a prăbușit avanul, cred. Nu? Da. Să zic, arată diferit karstul de aici față de ce am mai văzut noi. Da, e altă climă. Gândește-te câte precipitații sunt în sezonul ploios. E interesant cum a folosit fiecare zona peșterii pentru diferite temple și mici statui și locuri de rugăciune. Aici e încă un templu Da, și pentru ce se plătește intrare? nu știu. Cred că e după, poate am văzut ceva, un fel de alee sau Poate acolo, în e o stânga. altă peșteră, o galerie, ceva. Aici la templu nu e cu intrare. Prețurile sunt pentru ofrande, cred, sau pentru diferite Da. ceremonii. Sunt foarte multe figuri pe templele induse. Foarte multe. Și că spun o poveste. Dar că e poveste lungă. Pe care nu înțelegem. Nu înțelegem, dar trebuie să citești mult, probabil, ca să... Bine, ei au și foarte mulți zei. Da, păi ne zicea ghidul când am fost atunci în Sri Lanka că sunt peste 20.000 sau așa ceva. Și ei și-au zei foarte mult din natură. Cumva și focul e un zeu și soarele e un zeu și... Da, și să le găsesc pe temple, dacă te uiți. Că au în mână foc, au în mână din astea fructe, au în mână diferite obiecte producate din natură. Mă așteptam să fie foarte multe mai multe. Adică așa am văzut peste tot, și în poze, și în videouri, dar cred că atunci când e așa de aglomerat nu vin nici ele. Prea multă lume. Da. Da, apar mult mai puțin furăcioase. Dacă Da, primesc, tocmai asta am văzut. Peste tot scrie să ai grijă la maimuțe, că vin, sar pe tine, îți iau ceai în mână, îți fură ochelarii, știi, tot fel de situații. Dar abia dacă am văzut două așa de aproape. da, aici pe scări chiar deloc. Mai degrabă erau jos acolo, la intrare. Am intrat într-unul dintre temple. E foarte colorat. Și e un leu uriaș chiar la intrare. Nu că ar sta la picioarele zeului. Îl păzește. Și practic aici e cum ar veni templul principal. Altarul, în fel. Așa ceva, da. Acolo înăuntru e statuia care e păzită de paje, sau cum să le zic, două personaje care stau de pază. Sunt și câțiva călugări budiști care vin aici. Dar vezi, ei tot vizitează locuri, că ne-am întâlnit cu călugări budiști și la
turnurile Petronas. Da, își extind cultura generală și cunoștințele și mi se pare interesant că vor să cunoască mai multe și din alte culturi și alte religii, sau cum să zic. Sunt și multe magazine cu suveniruri, ca în orice loc turistic. Sunt și locuri în care să mănânci mâncare indiană la prețuri foarte mici. E plin de porumbei pe aici. Bine, sunt și oameni care vând mâncare pentru porumbei sau banane ca să le dai maimuțelor. Deci și de asta se adună așa de mulți. În fiecare an, la Batu Caves, are loc un festival hindus în cinstea zeului Murugan. Sunt niște ritualuri diferite, destul de ciudate, am putea spune. Hindușii poartă recipiente uriașe cu lapte pe care le aduc ca ofrandă zeului, femeile cară și câte 30 de kilograme până la epuizare, iar hindușii cei mai devotați își străpung pielea sau obrajii cu niște sulițe și cârlige. Ei cred că au o datorie spirituală față de zeul Murugan, care i-a scăpat de un demon folosind o suliță. Sulița pe care și statuia o are în mână. Ieri ne-a prins ploaia, o furtună foarte puternică, pe când eram la templele de la Batu Caves, pentru că aproape în fiecare zi, în perioada asta, sunt furtuni după amiază. Și ieri chiar a fost o furtună zdravănă cu niște tunete și fulgere de... Am crezut că nu mai funcționează nici trenul cu care mergeam. Experiența de la templele a fost interesantă, pentru că cred că e cel mai mare templu hindu în care am intrat. Adică complex de temple, pentru că erau de fapt multe temple în zonă și la baza peșterii și în interior. Da, după ce am văzut în Sri Lanka atâtea temple budiste, ne și gândeam că am plecat de acolo și n-am văzut mai de aproape un templu hindus, dar am venit aici și am văzut unul foarte mare. Am văzut deja temple și în Sri Lanka, dar erau mai micuțe. Erau mai micuțe, da. Poate că am fi intrat în mai multe dacă nu începea ploaia, Da. pentru că era unul foarte interesant la baza peșterii, doar că ele seamănă între ele. Adică structura și aranjarea și elementele din temple seamănă. Se aseamănă, chiar dacă nu sunt identice. Locul merită o vizită pentru că e interesant și mai ales cadrul natural. E pur și simplu o stâncă în mijlocul orașului, că e zona metropolitană din Kuala Lumpur. Și nu știu dacă am menționat, dar e o zonă care atrage și iubitorii de natură, pentru că există și foarte multe trasee de cățărare. Sunt vreo 160 de trasee de cățărare pe stâncile de calcar. Se poate face și speologie, rapel, sunt tot felul de tururi, deci sunt opțiuni și pentru iubitorii de aventură. Și momentan e fără intrare la peștera principală, Temple Cave. Pentru că celelalte au fost fără intrare din ce am citit o perioadă și acum au intrare în bilet. Da, e o sumă modică. Era undeva la 5 ringhiți, vreo 5 lei la Villa Cave și vreo 15 lei la Ramayana Cave. Și mai era peștera întunecată, pe care am fi vrut să o vedem, dar după ce a venit ploaia nici nu am mai văzut intrarea, că am fugit repede la tren, era o furtună puternică, cum ziceam. Și din ce am citit, peștera întunecată ar fi ultima ar fi singura care s-a menținut natural, în sensul că nu au fost construite statui hinduse în interior, nu au fost pictați pereții, deci ar fi singura peșteră din complex naturală pe care o poți vizita. Și acolo, din ce știu, se plătește un tur ghidat. Citeam că până în pandemie a fost deschisă peștera, după care s-a închis și nu s-a mai redeschis, chiar dacă între timp turismul e la cote maxime în Kuala Lumpur și în zona din apropiere, din vecinătate. O să încheiem aici acest vlog. Mulțumim că ne-ați urmărit, mulțumim că ne susțineți prin like-uri și comentarii și ne vedem data viitoare.